Bună seara, cu salut. Bine ați venit, bine ați revenit. O zi foarte frumoasă. Să vină primăvara. Eu zic că am câștigat astăzi cel puțin un prieten. Probabil că Valentin Dobrescu, cu siguranță de altfel, este un tip extraordinar, pentru că nu s-ar fi mișcat atâția oameni din loc, iată, 3.000 doar pe Facebook, ca să-i fie alături, pur și simplu. Noi nu facem astăzi decât să punem o picătură, să simtă că suntem solidari, că suntem buni, că suntem prietenoși și că abia așteptăm să vină la Calafat, să ne cunoaștem pe bune. Noi nu-l știm pe el, nu ne cunoaștem, decât de pe Facebook. Există cineva căruia n-am apucat niciodată să-i mulțumesc. Și probabil că noi toți simțim la fel. Pentru că a răspuns la toate telefoanele noastre și pentru că a avut grijă de familiile noastre și pentru că este medicul nostru de familie. Eu îi mulțumesc astăzi doctorului Perianu și probabil că... V-ați făcut așa și cu sufletul, pentru că... Fără asta nu se poate. V-ați pus în mișcare și mă gândeam astăzi, neștiind ce să spun, pur și simplu, că ați pornit pe străzi cu o geantă înainte de a avea mașină și mă gândeam că acolo este un adevărat dispensar. Îmi închipuiam că toate sculele de care aveți nevoie, medicamente, sunt acolo și ați mers pe străzi în Calafat înainte de a avea mașină. Și încă o dată, ați răspuns la toate telefoanele noastre. Și vreau să vă mulțumesc și pentru că sunteți medicul centrului de plasament și aveți grijă de acei copii. Și am încheiat. Relaxați-vă, nu vă mai stresez cu asta, că mă gândesc că nu e tocmai confortabil, dar simt nevoia să vă spun asta și probabil noi toți cei de aici. Să ne bucurăm, prin urmare. Valentin va fi bine. Va fi bine, nu se poate altfel, pentru că, încă o dată, prea multă lume este lângă el. Și să începem astă seară să îl ascultăm pe Nicu Nicușor, care este prietenul nostru și care, acum un an, cum spunea, deschidea porțile librăriei cu muzică și am avut o seară extraordinară. Cei care ați fost atunci, vă aduceți aminte. Dacă nu, pe YouTube ne bucurăm mereu de înregistrarea aceea. Doamna Mariana David este prietena domnului Nicușor și de astăzi și prietena noastră, sperăm. Este un om extraordinar, o să o cunoașteți și o să vedeți că scrie foarte mult, recită într-un anume fel și cântă mai ales într-un anume fel. Ne-am avut privilegiu să auzim astăzi într-o probă aici. Prietenul nostru, Teodor Moran. Un om extrem de generos. El a scris cartea asta pentru noi, pentru Calafat, iar noi o punem la bătaie, ca să zic așa, pentru seara asta. Și mulțumim încă o dată, Teo. Știu că nu e ușor să vii, cum la fel nu e ușor, așa o distanță mare să parcurgeți, ca să ne vedem astă seară, într-o întâlnire atât de frumoasă între prieteni. Vă doresc să aveți o seară extraordinară și să ne simțim bine, să ne aducem aminte de seara asta și să auzim numai de bine, sănătoși. Doamne ajută! Doamne ajută! Mă iubirea supremă! El aparține bunului meu prieten Dan Constantinescu, care este în Tenerica acum, pentru că acolo vrea el să stea. Locuiește în peștera, dar s-a săturat de atâta frig și a plecat acolo. Din când mereu piesa asta cu drag. Fericirea miroase a tine! Am o singură pereche de blugi și o viață cu mai multe povești. Îți dau multe motive să fugi, dar nu-ți pasă și tot mă dorești. Înțeleg că nu poți să înțelegi, mă mai ierți și iarăși greșesc. Am doar visul că n-o să mă negi și-mi dai aripi să pot să plutesc. Fericirea e simplă, stă în lucruri mici,
fericirea miroase a tine. Fericirea miroase a tine. Poate vrei să mai spargem un geam, să alergăm prin ploaie de sculți, să n-am bani, doar vise să am. Eu să fiu agramat, tu să asculți, și orice-ar fi să iubești că exist, și oricum să mă vrei, să n-ador niciodată prea trist, și să-ți fac fericirea e simplă, stă în lucruri mici. Fericirea miroase a tine. Fericirea e simplă, stă în lucruri mici. Fericirea miroase a tine. Fericirea miroase a tine. Să mă întreb cât de mult te iubesc și să nu mai vorbim de trecut, să-ți mai uiți fularul în parc și să uiți că de fapt l-ai avut, și din zile să facem povești, iar din nopți să nu facem trecut, și când totul e gri să-mi zâmbești, să tot fim mereu la început. Fericirea e simplă, stă în lucruri mici. Fericirea miroase a tine. Fericirea e simplă, stă în lucruri mici. Fericirea miroase a tine. Fericirea miroase. Mulțumesc foarte mult! Încep să mă încălzesc, ceea ce este foarte bine. N-aș vrea să uit un lucru extraordinar. Vă rog să-l aplaudați pe cel mai mare profesionist pe care l-am întâlnit eu vreodată în ceea ce privește filmatul și înregistrarea. Radu Ghitu! Cu Radu am o chestie foarte interesantă, pentru că l-am, da, mai ales voi, în afară de filmările care mi le-a făcut și pozele care le-a făcut, l-am întrebat la un moment dat când am venit, nu ți-a fost dor de mine? Haideți, domnule, cu cum să nu-mi fie dor? Zic, lasă-mă, mă, că am văzut eu, nu ți-a fost. Zice, nu, zice, vă mărturisesc ceva. Eu cu muzica folk n-aveam nicio treabă. În momentul în care ați apărut dumneavoastră aici, mi s-a deschis așa o poftă extraordinară și zice, vă mai spun ceva, Andrei, care îl tot însoțea pe el, și-a cumpărat chitară după ce v-a văzut pe dumneavoastră. Radu Ghitulescu, absolut minunat. Doamnelor și domnilor, pentru că știți foarte bine, mă știți de acum, de cât am fost aici, nu o să vă las așa până nu cântați cu mine, pentru că eu așa fac de obicei la concertele mele. O să repet strofa care mi se așează pe suflet, o strofă pe care am să-i ofer domnului doctor, da, Perian. Strofa care mie mi se așează pe suflet și la refren am să vă rog să cântați cu mine, dacă puteți. Și cred că puteți, pentru că știți despre ce vorbim. Iată-o! Poate vrei să mai spargem un geam, să alergăm prin ploaie de scurs, să n-am bani, doar vise să am. Eu să fiu acramat, tu să scurs, și orice-ar fi să iubești că exist, și oricum să mă vrei, să n-ador niciodată prea trist, și să-ți fac dintr-o sfoară cerceri. Fericirea e simplă, stă în lucruri mici. Fericirea miroase a tine. Fericirea e simplă, stă în lucruri mici. Fericirea miroase a tine.
citesc încă o dată. Fericirea e simplă, stă în lucruri mici. Fericirea miloase la tine. Fericirea e simplă, stă în lucruri mici. Fericirea mai dau ceva din casă. În 21 februarie, când am fost aici, o discuție pe care am avut-o după, îmi spunea lacrima, zice, domnul Nicol, s-a întâmplat ceva, știți? Am avut o discuție cu toți care au fost și era și Andy aici, bineînțeles, și zice, ați văzut cum cânta domnul Nicol, că se uita numai la mine. Nu e adevărat, se uita la mine. Păi da, și așa, exact. Și Andy, bineînțeles că a intervenit Andy și a zis, ce-ți eu mă de aici, că se uita numai la mine. Deci absolut minunat. Deci e un lucru grozav ăsta. Deci nu există bucurie mai mare decât să ți se spună lucrul ăsta. Dar, nu trebuie să uităm că suntem într-o zi de bucurie, de primăvară și de dragoste. Se întâmplă de multe ori. Să ne îndrăgostim de multe ori. Și n-a mai fost a mea, m-am îndrăgostit numai de ea. Eu care veneam acasă cu zvârâs formal, monoton spunând același monolog banal. M-am plecat, mi-am zis un liber, dar a fost așa, o iubeam numai pe ea, mă rog. Aș da orice să mai vorbim eu. Mică fără ea, nu pot respira. Casa e cu fie fără ea. În ce-aș putea eu să mai cred acum? Aș da orice să mai vorbim eu. Am zărit-o pe o stradă, pentru-o clipă doar, să-i vorbesc sau să mă apropii. Era în zadar, ea care mă aștepta plângând, când eu uitam să vin, mă privea acum ca un străin. A trecut atâta vreme de când a plecat, și de-abia acum mi-e dragă cu adevărat. Abia acum când locuiește doar la mine gând, o iubesc mai mult decât oricând. Casa e pustie fără ea. În ce-aș putea eu să mai cred acum? Aș da orice să mai întorc din drum. Am zărit-o pe o stradă pentru-o clipă doar, să-i vorbesc sau să mă apropii. Era în zadar, ea care mă aștepta plângând, când eu uitam să vin, mă privea ca un străin, mă rog. Simt că fără ea nu pot respira. Asta e ilusie fără ea. În ce-aș putea eu să mai cred acum? Aș da orice s-o mai întorc. Simt că fără ea nu pot respira. Asta e pustie fără ea. În ce-aș putea eu să mai cred acum? Aș da orice s-o mai întorc din eu care vroiam într-una alt și alt decor. Eu care spuneam prea lesne și oricui mi-e dor.
abia când a plecat plângând și n-a mai fost a mea, m-am îndrăgostit, nu ai de ea. Abia când a plecat plângând și n-a mai fost a mea, m-am îndrăgostit, nu mai de ea. Da, da. M-am îndrăgostit, nu mai de ea. M-am îndrăgostit, nu mai de ea. Este un cântec foarte frumos, care aparține, de fapt, linia melodică aparține unui italian. Duc Berții a preluat-o. Versurile sunt scrise de Daniela Crăznaru de la Sibiu, poeta. Evident că se întâmplă lucrul ăsta. De multe ori să greșim. De foarte multe ori. Dar greșelile astea sunt undeva la un nivel mediu. Nu trebuie să depășim momentul. Iată. Este aici, este Viața și ochii mei și, bineînțeles, pentru Carmen Ciucă. Ciucă, de fapt. Pentru că știu că îi place foarte mult. Este cea mai nouă piesă pe care am compus-o. Eram în sala Dallas și pur și simplu piesa a venit fără niciun fel de probleme, fără să fac nimic. De asta spun că tot ceea ce facem, apropo de scriitori, de cei care compun și nu numai, toate minunile sunt în viața noastră. De aceea ceea ce se întâmplă acum cu Valentin este într-adevăr o minune. Pentru că iată câți oameni au venit din bucuria de a ajuta, din bucuria de a fi alături de el. Gândiți-vă bine la lucrurile astea când orice faceți acasă, indiferent că spălați vase sau faceți amor, gândiți-vă foarte bine că minunile sunt lângă noi. Accesați-le cu ghilimele de rigoare. Atât trebuie să faceți. Iată. Spune-mi ce să fac. Se cheamă piesa, muzica și versurile mele. Și aplaudați. Eu nu pot să cânt altfel, mai ales dacă la față. Spune-mi ce să fac, ca să simt pe plac. Poate am să tac, poate am să tac. Iubirea mea m-ai îmbrățișat și mi-ai spune da. Și mi-ai spune da. Tu ești viața mea, m-ai îmbrățișat și mi-ai spune da. Spune-mi cum să tac, ca să simt pe plac. Tu femeia mea, tu dragostea mea. Și dacă ai ști, poate ai veni într-o zi de zor, doar cu sărbător, pe un câmp de flor. M-ai îmbrățișat și mi-ai spune da. Sunt mireasa ta. Na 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 na. Na ni na na. Na ni na na. Na na ni na na na. Na ni na na. Na ni na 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 na. Na ni na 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 na. Să tac, ca să țin pe plac. Și te voi iubi până zor de zi. Soarele și luni ne vor fi cu luna. Și te voi iubi până voi muri. Tu iubirea mea, tu dragostea mea. Da-na-na-na. Da-ni-na-na. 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 Cea mai frumoasă strofă pe care am scris eu vreodată. Iată-o. Spune-mi cum să tac, ca să fiu pe plac. Tu femeia mea, tu dragostea mea. Și dacă ai ști, poate ai venit
într-o zi de zor, doar cu sărbători, pe un câmp de flori, m-ai îmbrățișat și mi-ai spune da, sunt mireasa ta. La-ra-ra-ra, la-ri-ra-ra, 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 Doamnelor și domnilor, poate că nu mai este nevoie de prezentare. Teodor Bonac. Mai este seara ca a fost, unde suntem mulți într-un ajutor, este divin. Și cum maestru spunea că restul e tăcere, îl salut pe Valentin, care cred că el a urlat, aflând trista. Și ar fi spus, cum ziceam eu într-o poezie, doctore, mă doare viața și am un suflet letargic. Unde este ambulanța ce mă trata cu poezii? Și pentru că este și ziua de Valentin, care este, știm, noi ortodoxi și catolici suntem frați, numai că am plecat pe alte drumuri. Iar lupta asta între dragobete și care, asta e o luptă absurdă. Nimeni nu e mai bun sau mai înalt sau mai, nu știu, în plan spiritual. Sfântul Valentin, o magie a căsătorii și a fost ucis cu pietre. E un lucru de, nu știu, de cutremură să fii ucis cu pietre. Și pentru Valentin, dacă ne vede, iubito sună la 112. Iubito, am problemă. Sună la 112, am un suflet aversele de ploi, vreau un curcubeu intravenos, iubito, am sufletul pe dos. Iubito, am probleme, sună la 112, îmi stă un suflet pete de noroi, îmi este pasul din ce în ce mai greu, iubito, vreau perfuzii înspre apogeu. Iubito, am probleme, sună la 112, am în mine o lipsă de culori, arestat în propria viață, internează să scap de ceață. Iubito, am probleme, sună la 112, am nevoie disperată de amândoi să intrăm în starea de urgență. Iubito, mi-ești rugă, salvarea în penitență. Iubito, am probleme, sună la 112, mă pierde tot, salvarea e în noi, să intrăm urgent în reanimare. Iubito, am ochii plini de soare. Iubito, am probleme, sună la 112, sunt în tristețe pus arcușul de viori, sunt călător de scurs prin sentimente, în urma mea rămân, nu mai regret. Iubito, am probleme, sună la 112, răscoală este în mine, ucis printre flori, în agonie stau ca într-un castel, primit în vise sub formă de inel. Iubito, am probleme, sună la 112, cheamă salvarea pământului din noi. Din pământ suntem făcuți,
în pământ, noi ne întoarcem mulți. Iubito, poți să faci asta cu durere. Sună la 1-2 și spune, restul e tăcere. Pentru că este foarte greu când am văzut prima dată poza, pentru că poeții au o valvă, au ceva deschis. Ca și medicii, cum spunea domnul doctor aici de față, că au și partea sufletească. În orice meserie pe care dacă nu pui și sufletul, nu iese nimic, iese tehnocrat, care iar ne duce tot în belele. Și pentru Valentin, că suntem pentru el, țin să anunț că Vilma Udvoș din Irlanda a cumpărat 30 de cărți. Bogdan Emilia, cred, este Valentin. Da, aici este. Cred că Valentin, aș fi, văzând fotografia, copilul m-a frapat. Intuitiv, sclipirea lui și domnul doctor a demonstrat asta. Am văzut, e foarte... Copiii din ziua de azi, născuți acum, au un firesc, nu știu, divin. Sunt foarte precoce, sunt, nu știu, prea maturi, aș spune. Și mă puneam în locul lui Valentin, cât de dureros e să nu-mi văd băiatul bărbat. Să-l las, e atunci ataci, restul e tăcere. Și ar spune Valentin așa, dacă aș avea 1000 de inimi, cu toate te-aș iubi într-o singură bătaie, dacă aș avea 1000 de vieți, cu toate te-aș iubi fără moarte. Dacă aș avea 1000 de cântece, cu toate aș izbi curcubeul, dar am un singur suflet iubit. Pe tine, fără întoarcere. Iubirea, zbatere de dor, între aripile timpului, dincolo de cuvinte, dincolo de atingeri, dincolo de noi. Iubirea, lacrimi sfâșiate, între clipele uitării, dincolo de vreme, dincolo de umbre, dincolo de noi. Iubirea, vis și miracol, între zile și nopți, dincolo de șoapte, dincolo de zbor, dincolo de noi. Și-a făcut Dumnezeu cerurile și am fost copleșit. A făcut Dumnezeu apele, munții și am rămas uimit. A făcut Dumnezeu toate lucrurile, apoi te-a făcut pe tine. De atunci sunt îndrăgostit. Fără dragoste nimic nu ar fi întreg. Dragostea este ultimul cântec. Dragostea este prima treaptă spre cer. Dragostea este amprenta noastră umană. Fără dragoste nici cerul nu există. Dragostea este primul cântec de înger. La început a fost cuvântul, apoi noi, dragoste și simțire. Fă dragoste până la cer și fă dragoste, fă mereu ceea ce simți. Mulțumesc! Doamnelor și domnilor, am să te iubesc. O piesă pe care am compus-o acum ceva ani, pe versurile lui Teodor Morar. Vă rog să ascultați versurile, muzica mea aparține. O poezie absolut încântătoare. Am să te iubesc, cum n-am iubit vreodată, revolta de spaimă, ca un înger. Am să te transform într-o baladă, am să te iubesc așa cum sânge. Ca un fel de luptă între zei. Am să te pictez în verde cru. Am să te păstrez ca un temei. Hey, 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 hey.
iubesc cum n-am iubit vreodată. Tu iubirea mea, fără de știre, am să stăruiesc și ultima speranță, iar din trupul meu îți fac o mănăstire. Suna piesa asta, scrisă pe versurile lui, e un moment în care eu m-am întâlnit cu el, acum câțiva ani. Acum 6 ani. Exact. Și facem 7 ani de acasă. Da. Și vă invităm la concert. Da, sigur. Una din piesele mele importante este Hai Vito, vino lângă mine. Este hitul meu de mare forță. Deci, chemare. După lansare era iubita la mine acasă. Am avut lansarea, cântat Iubito vine lângă mine. Mă duc să fac duș, era în pat, lumina stinsă așa și când intru, era cu telefonul. Hai iubito, până unde?
sigur. Hai, iubito, vino lângă mine. Mi se cere piesa asta ades. Am să vă rog să cântați cu mine pentru că eu nu pot să vă las așa. Știți foarte bine, m-am obișnuit de la cursurile mele. Nu plec până nu, studenții mei, până nu învață tot ceea ce trebuie. Cu riscul că e automatism. Haideți! Și domnilor, de multe ori, de câte ori am venit aici, am avut intenția să meargă cu noi, să o aducem în mijlocul noastră pe Mariana David. Am reușit acum, cu ceva insistențe, dar până la urmă am reușit. Este una de cele mai importante poete pe care eu le-am întâlnit, o să vedeți și de ce. Vă spun și de ce, vă spun eu de ce, ca să nu aveți o surpriză. Pentru că modul în care ea și Mariana David. Bună seara, Mariana, ești prima oară la Karma, sper să nu fie ultima. Uite-te acolo în stânga, ele sunt autoarele, da? Da. Bună seara. Mai aproape. Bună seara. Mulțumesc pentru primirea frumoasă pe care mi-ați făcut-o. Pregătisem un calup de poezii, de dragoste, că asta e tematica, dar atmosfera de aici m-a deturnat puțin, m-a copleșit și cer permisiunea dumneavoastră să citesc o rugăciune pe care am scris-o în stilul meu poetic. Lentila de cer. Doamne, am o grijă, unde să o pun? Am o grijă mare, Doamne, unde să o pun? Acum am un necaz, două, unde să le pun, Doamne? Le-am dus în câmp, una peste alta, unul peste altul, s-a făcut o movilă, o fi bine, Doamne, am îmbătrânit, movila e cât un deal, curând va fi munte, doar din vârful lui pot să văd lumea mea și a ta, Doamne. Ruga asta. Ați auzit-o cum recită. Cere, Doamne, liniștea uitării peste nesfârșita suferință.
seamănă întindem de credință și sporește roa îndurării. Răsădește, Doamne, dragostea și crin în ogorul năpădit de ură și așterne peste munți de scură liniștea, iertarea și senin. Răsădește, Doamne, dragostea și crin în ogorul năpădit de ură și așterne peste munți te scură liniștea, iertarea și senin. Regretatului Coposu, Corneliu Coposu, pe care le-a scris în pușcărie. Piesa e scrisă de Valisterian. Vă rog să aplaudați și pe el în memoria. Am să te rog să reciți poezie de dragoste, pentru că vreau ca cei prezenți aici să trăiască așa cum trăiesc eu de fiecare dată când sunt alături. Vă rog să mai aplaudați o dată, să vedeți cum recită. Frumoși sunt norii, suav presărați cu lumină, satul în noapte are toate culorile. Păcat, nu ți-ai făcut casa pe pământul meu, păcat. Ai găsit izvorul prin preajmă, te-am căutat prin toate faldurile cerului, ziua printre nori, noaptea printre stele, pe pământ te-am căutat, după arbori, prin frunze, pe marul râului, în toate locurile în care nici n-am fost. Te-am găsit într-un târziu, rătăcit printre gânduri, afecțiune incurabilă a sufletului. Lasă-ți părul să curgă dincolo de tălpi, prin pânza freatică până în miezul pământului. Împletește-l apoi, o frânghie de lumină până la marginea lunii, să redevină rece, înconjurat de-o stea. Ai venit prea târziu, ai plecat prea devreme, n-am avut timp să ne iubim, n-am avut timp să ne urâm. Ai fi putut să-mi fii prieten, iubit, sau, de ce nu, dușman. A fost așa, să-mi fii nimic, acum un an, când mă gândesc la tine. Se umple camera de ceață, nu știu, aerul plânge cu vapor de apă, între timp iubești depărtarea, iubirea, cal de lemn, pe drum de timp, cu ochii secundă și coama vânt, vine doar primăvara, din când
în când amețitoare imagini simfonice, atonale, și pleacă iar cu flori, cu tot la fel de inutil ca semnătura unui diletant pe pânza unui pictor mare. Pentru Valentin, că ne-am strâns, am zis să îi dăm cărți. Ai de la Mariana, de la Dana și de la Teo bucăți din sufletul nostru. Valentin, o să trimite fie o bucătă. Doamnelor și domnilor, vă oferim un cântec în interpretarea Marianei David. Să o facă mare plăcere, e un cântec de primăvară. Aplaudați-o! O să vedeți! Eu ce-am adunat, dar oricât am căutat, nu te-am aflat, nu te-am aflat. Până când de dor purtat, florile am înduioșat, glasul lor am ascultat. Pe-nserat l-a șupit o viola, hai să-mi dai inima ta. Truli, truli, dragă, te-aș ruga pe dumneata ca să n-o dai altcuiva. Truli, truli, dragă. Dragostea ta, truli, truli, dragă, truli, truli, pentru că lucrurile așa stau. E o teancă, să știți. Și în curând o să vedeți ce surpriză avem cu ea. Ca și cu mine, de altfel. Bine, pe mine mă știți. Oarecum. O să cânt un cântec acum pe care nu l-am cântat de foarte multă vreme, deși l-am compus cu ceva timp în urmă. Iuliana este autoarea redescoperirii lui. Nu mă gândeam la el, dar iată că a venit. Se cheamă Noapte și zi, o să vedeți cum sună. Thank you.
ce să nu vrei, norile smei? De ce să nu fug vântul din ei? De ce să nu vrei să dormi lângă ei? De ce să nu vrei norile smei? Noapte de noapte, gânduri și șoapte, noapte și zi, gânduri pustii. Noapte de noapte, cu tine aproape, noapte și zi, fără să știi. Mă întreb și acum, când sunt pe drum, dacă ajung, visul-i prea lung. Mă întreb și acum, când sunt pe drum, dacă ajung, visul-i prea lung. Noapte de noapte, gânduri și șoapte, noapte și zi, gânduri pustii. Noapte de noapte, cu tine aproape, noapte și zi, fără să știi. De ce să nu vrei norile smei? De ce să nu fur ploaia din ei? De ce să nu vrei să dormi lângă ei? De ce să nu vrei norile smei? Noapte de noapte, gânduri și șoapte, noapte și zi, gânduri pustii. Noapte de noapte, cu tine aproape, noapte și zi, fără să știi. Noapte și zi, fără să știi. Noapte, noapte, noapte și zi, gânduri pustii. Noapte de noapte, cu tine aproape, noapte și zi, fără să știi. Iată marea fericire a vieții, să dai mai ales la timp fiecare lucru la vremea lui, să dai râsul, să dai lacrimile, să străiești aventurile, să străiești durerea, să plângi un timp și apoi să râzi. Panaiti Strat ne spune. Deci, scriam eu un jurnal de apocalipsă că există un timp când... Degeaba ajutorul vine după aceea, există un timp pentru a iubi, există
există un timp pentru recoltă, nu poți să pui zambile iarna. Există un timp pentru toate. Numai tu ai sădit în mine iubirea. Primăvara minundă, cu tine privirea, sufletul meu decalat și bezmetic te caută neîncetat prin viață eretic. Numai tu, într-un fel și absurd, mă legi în iubire și cu nord și cu sud. Și toate ieși prin gândurile mele, îți tapezi versuri ciudate pe piele. Numai tu ai clădit în mine lumina, mă doare și în somn lipsa ta ca și vina, că toate ce suntem legați prin poem ne sfâșie dorul ca un fel de blestem. Ar trebui să pui între mine și între tine și mine ziua de azi și ziua de mâine. Acum să fie cumva suspendat între tot ce a fost și păcat. Ar trebui să pui între noi clipele goale sau îngerii goi. Timpul să cadă emotiv pe un pat, să bată ca vremea un ultim păcat. Ar trebui să fugim în trecut, să crească în noi flori de sărut. Ca o nuntă uitată și un mire uitat, darul să ne fie același păcat. Ar trebui, dar vezi, nu se poate, să pui între noi ultima noapte. Ca un tragic suspin de iubire, să ai cerul iubitor în privire. Ar trebui să fim un întreg, ca un cântec prin tine să merg, până unde dragostea arde păcatul triste balade. Se lasă seara, Valentine Day, coboară mierea prin femei și dulcele nectar aprinde, iubirea ce azi ne cuprinde. Tu ai o rochie mulată pentru cultul frumos de fată. Eu inocența am pierdut cu tine-n tainicul sărut. Pe sub cearcea păstrezi în corp pasul meu de scurs și ori. Ce citește-n braile atent cu sufletul plin de prezent. Și-am uitat să spun în gând, eu te sărut și pe curând. Voi veni într-o zi ca un femei. Te lasă seara, este Valentine. Ți-aș da în dar iubito, sufletul meu nebun, dar știi că știi că noapte tu nu mai lași bun. Ți-aș da în dar iubito, ți-aș da inima mea, dacă aș ști că ziua tu ești numai cu ea. Ți-aș da în dar iubito, ți-aș da sufletul meu, dacă vei spune azi că eu sunt doar al tău. Ți-aș da în dar iubito, ți-aș da inima mea, dacă vei spune azi că tu ești doar a mea. A mea, a mea, a mea, a mea, a mea, a mea, a mea. Ți-aș da, dar iubito, ți-aș da și ochii mei, dacă aș ști că noaptea tu pleci numai cu ei. Ți-aș da, dar iubito, ți-aș da sărutul meu, dacă aș ști că ziua tu ești îngerul meu. Ți-aș da, dar iubito, ți-aș da sufletul meu, dacă mi-i spune azi că eu sunt doar al tău. Ți-aș da, dar iubito, ți-aș da și viața mea, dacă mi-i spune azi că tu ești doar a mea. A mea, a mea, a mea, a mea, a mea. Da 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 da. Ți-aș da în dar iubito, ți-aș da sufletul meu, dacă mi-i spune azi.
al tău, al tău, al tău, al tău. Darul pentru iubita mea este un cântec pe care iarăși l-am scris de mult, am revenit asupra lui. Doamnelor și domnilor, Mariana David! Aplaudați-o! Domnule, ea este volteancă, știți, și are, deci, vocea ei este acolo unde trebuie. Să cântăm un cântec extrem de vechi, în interpretarea ei. Maria Tănase l-a adus prima oară. Vă rog să o aplaudați pe Maria Tănase, a fost în zona asta. Dragul meu, am ce-am venit Toda și cu cine m-am întâlnit Toda. Dragul meu, am ce-am venit Toda și cu cine m-am întâlnit Toda. Dragul meu, unde-am intrat Toda și cu cine m-am adunat Toda. Dragul meu, unde-am intrat Toda și cu cine m-am adunat Toda. Păhăruțul este plin Toda. Nu știu, Doamne, cui să-nchin Toda. Păhăruțul este plin Toda. Nu știu, Doamne, cui să-nchin Toda. Păda ești un nom frumos Toda. Închinai aș bucuros Toda. Văd aici un om frumos Toda. Închinai aș bucuros Toda. Iată de ce. Eu sunt de la turnul Severin și fiind zona de interferență mă simt confortabil. Bunica mea sârboaică, deci eu nu pot să mă bat în piept cu patriotismul și puritatea etnică, dar am foarte multă iubire. Și-am zis verde ca luna și-aseară fusei la una unde se duce toată lumea, unde mă duc totdeauna. Și-aseară fusei la una, unde mă duc totdeauna. Da-da-da-da-da-da-da. Să iubească cine-o
Mi-am iubit partea de femei și mai am vreo două, trei. Mi-am iubit partea de neveste și-o mai am pe aia de fete. Așa cum v-am spus, s-a cântat fără amplificare. Toată viața lui nu exista la... Avea și trei concerte pe zi, iată. Maica taica când s-a luat, pe mine m-a botezat. Maica taica când s-a luat, pe mine m-a botezat. Și m-a strigat să mai do, toată lumea arde în foc. Și m-a strigat să mai do, toată lumea arde în foc. Da-da-da-da-da-da. Intermedică se cânta un vers frumos. Niciodată n-am mai auzit în perioada asta așa, iată. Țățică, ce buze ai și nu știi cui să le dai. Țățică, ce buze ai și nu știi cui să le dai. Și-ale mele tot așa, hai să începem dragostea. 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 Este o perioadă absolut minunată, perioada interbelică. Cei care știu sau au auzit despre ea, iată, se întâmpla un lucru. În toate concertele lui era cerută piesa asta, se numea Cântecul lui Zavaidoc. Cine mă puse pe mine să viu seara pe la tine? Cine mă puse pe mine să viu seara pe la tine? M-ai obstinat, vai de mine, ai băgat boalii pe mine. M-ai obstinat, vai de mine, că ai venit seara la tine. Cine mă puse pe mine să pui casa lângă tine? Cine mă puse pe mine să pui casa lângă tine? Ies afară, dau de tine, ai băgat boalii de mine. Ies afară, dau de tine, m-ai ofticat, vai de mine. Spune-ne-i că ce-ai băut, că n-ai mai îmbătrânit, mă. Spune-ne-i că ce-ai băut, că n-ai mai îmbătrânit, mă. Am băut vin cu gheață și-am dormit la puica-n brață. Și-am mâncat boboși de rață și-am dormit la puica-n brață. Toate astea m-au ținut, dar eu n-am îmbătrânit. Aș vrea să aplaudați inimioarele astea pe care Sorina le-a desenat aici. Mulțumim, Sorina, ești o bucurie. Încă o dată. Ai gloriei lor, unde-s pistoare?
Hai și fintele, hai cu cino. Hai, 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 hai. Se întâmplă lucruri extrem de importante în viața noastră, așa cum am spus. A să vă spun despre maestru un lucru ușor, ce bine sună. Analizându-l, știindu-l de mult, mi-a dat seama că e menestrel cu sufletul. Te-ai duce sufletul e fără margini. Maestru nu se oprește chiar dacă, chiar atunci când a zis am ajuns la hotel pe Karma, prima dată, de-abia își ducea piciorul. Și a cântat maestru și cântă cu sufletul. Chitara doar un instrument. Mulțumim, maestre! Doamnelor și domnilor, de ziua îndrăgostiților, verbul ai bine. De când ai simț din calea mea, nimica nu te-a mai adus. Și eu stă, te-ai depărtat și atât de sus. Mi-ai spus că plăiești, nu te-am crezut. Și-am sperat că o să revin din visul nostru cunoscut. Doar dragostea mi-e printre vin. Verbul a iubi, să-l citești printre rânduri. Nu mai pot să-l scriu. De atâtea gânduri, verbul a iubi, să-l citești printre rânduri, nu mai pot să-l scriu.
atunci eu sunt altul decât care am fost. Ajuns la suflet de bedeu și-n sentimente fără rost. Mi-ai spus că pleci, nu te-am crezut și-am sperat că o să revin din visul nostru cunoscut. Doar dragostea mi-e printre vii, verbul a iubi, să-l citești printre rânduri, nu mai pot să-l scriu. Superb, aplaudați-vă, meritați. Dar într-o zi când te-ai vedea, atât de tare am să fiu, că am să zâmbesc, iubita mea, și n-ai să vezi că-i din sicriu. Mi-ai spus că pleci, nu te-am crezut și am sperat că o să revin din visul nostru cunoscut. Doar dragostea mi-e printre vii, verbul a iubi, să-l citești printre rânduri, nu mai pot să-l scriu. Blestem de dragoste, după verbul a iubi, l-am făcut în liceu. Blestem de dragoste. Îngrozitor blestem de dragoste. Cel mai dur. Îl ofer lui Andy. E cântecul lui preferat. Aplaudați-l! Eram în clasa 11-a când am compus cântecul ăsta. De fapt, este vorba despre o fată care, bineînțeles, că este înșelată de un băiat și o lasă însărcinată și, bineînțeles, că fuge. Ca de obicei. Ea începe și îl blesteamă. Așa ceva, un astfel de blestem nu o să mai auziți niciodată. O să vedeți cum a sărit minunată Paraschescu, este absolut fabulos, pentru că a sărit de la verbul a iubi, ar văzut cum scrie la blestemul de drag. Și să ajungi la cap de pom, cercetos, rușină, rău, ca la cap de pom, oh, ca la cap de pom. Din puterea ta plină, o bandere, o bandere, sută de vreo curviștină, să-mi te usuși ca paiu, fie-ți versul ca buhaiu. Limba să ți se împlătească, oat-n-deri, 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 să vorbești pe păsărească, să te usuși pe picioare, galbin ca o lumânare.
Să nu fie boalerea care în tine să nu dea adita foc cu mangal, să fii scopit ca un scal. Cântă-ți proba din scriptură, că mai omor de vie, caracap de pom, oh, caracap de pom. Te-da-da-dum, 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 te-da-da-dum. Când mai lua din casă fată, oa-dum-dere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 -
două, sub cerul cu lună nouă. În loc să mă iei mireasă, mare, merândar, m-ai lăsat să zac borțoasă și te-ai dus dulceatea rapa, unde și-a dus mutui apa, ca la cap de pom. O bandere, o bandere, o bandere, weba, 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 bandere, wa bandere, wa bandere. Și do fi, do fi să vin, da, da, bandere, weba, bandere. Să mă țin, să-mi sărut sâța și gura, și să-mi iei din piept asura, să rămâi tot cum te știu, da, unde, băi, bam, bam. N-am bălat și cilibim, cu ochii arzând ca focul, aduce mintea, ghiocul. Eram în clasa 11. Cântam pe la chermezele de la liceu cu un acordeon și cu chitara și cu niște tobe de astea improvizate. Bineînțeles că nu o să vă las haideți. De colecție aici de față, pe care le-am și dăruit din toată inima și am selectat pentru dumneavoastră două poeme scurte, foarte simple, din rentile de colecție. Perseverență. În fiecare vară
mi-ai dăruit crenguțe de cireș. Le-am păstrat sub pernă, somn tulburat de crengi uscate multe, zadarnice. Într-o duminică, poate, vor fi scară de iubire peste arcul de brazi. Periplu inutil. Mă plimb în voie prin sufletul tău, în lung și în lat. Ce case, ce pomi, ce iarbă, ce lumină. Și totuși, după atâtea ore, mi-am dat seama că n-am întâlnit niciun om. Și ultima dilemă. Am privit zambilele intens, îndelung, s-au ofilit brusc. Moartea a început de la clopoței violet pe care i-am privit sau de la frunzele pe care le-ai atins. O să cântăm o piesă care aparține lui Tic Petroșel, unul dintre muzicienii preferați ai noștri. E atipic, cântă folk jazz, altădată se cheamă. O să vedeți cum sună piesa asta la noi. O cântăm mai bine ca el. I-am spus-o și lui. De obicei facem lucrul ăsta. Da? Este un cântec de despărțire, dar în ziua asta poate că merită cântat. Vă rog să-l ascultați, e o minunăție de cântec. Servici. Altă dată ți-aș fi spus da. E tare bine acolo sus, în camera ta. Luna și ea ne priva pe geam printre nori și în zori. Încă mai discutam. Te-am uitat. Te-am uitat. Ce ciudat. Ce ciudat. M-ai lăsat în urma ta. M-ai lăsat. Pas cu pas. Pas cu pas. Acum. Acum. Nu știu cum. Și eu și tu, și eu, la fel de simt, la fel, am rămas. Altă dată mi-ai fi spus, dar de ce mai pleci? Dacă azi te văd iar, e târziu, acum, și strada e mult. Luna șterge o lacrimă pe fața ei, nevăzută. Te-am uitat. Te-am uitat. Ce ciudat. Ce ciudat. M-ai lăsat în urma ta. M-ai lăsat. Pas cu pas. Nu știu cum. Ne, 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 ne. Și eu și tu. Și ea.
fel, la fel de singur, la fel, am rămas. Ue, bam, de, la, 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 ce ciudat, ce ciudat, m-ai lăsat în urma ta, ai lăsat, pas cu pas, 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 acum, acum, nu știu cum, vă babă, nevă, babă, și eu și tu, și eu, la fel de singur, și eu și tu, la fel de singur, și eu și tu, la fel de singur am rămas. Bravo! Mariana David. Exact ce vă spuneam. Mulțumim foarte mult. Eu nu am cântat 37 de ani deloc, nici măcar prin casă. Și în 1980 m-am lăsat brusc de cântat, cu toate că aveam premii prin festivaluri, pentru că a apărut Anca Parghel și am știut că e mult mai bună decât mine și îi trebuie spațiu. Nu știu dacă m-am retras, că dacă a fost bine sau rău, dar sunt foarte fericită că îmi prilejuiți aceste bucurii. Bravo. Apropo de Anca Parghel, deci am cântat de două ori cu ea. Am cântat cu foarte mulți artiști. Unii nu îi mai spun, pentru că nu am niciun rost, am cântat cu extrem de mulți artiști pe scenă importante. Anca Parghel era o bucurie să cânți, pentru că niciodată nu știai, vă spun sincer, niciodată nu știai ce improvizează. Avea o forță de, de improvizație extrem de mare. Urca și cobora când nu te așteptai, era absolut impecabil. Mariana David are ceva care ține de pasiune și o să vă arăt și cum. Vă rog să o aplaudați pentru că o chem din nou la microfon. Auziți piesa asta cântată așa cum trebuie cântată. Am o rugăminte în schimb. Nu mai ascultați prostiile pe unde le ascultați. Vă rog eu, nu vocea României, am auzit tot felul de prostii, cântece care trebuie cântate într-un fel și care au ajuns să fie cântate în toate modurile posibile. Gândiți-vă bine la ceea ce înseamnă muzica asta. Și la mijloc
încă te umblă pe sub pământ, tot să ține te cuvânt, tot să ține te cuvânt. De cuvânt suntem lăsați. Cine iubește și lasă, Dumnezeu să-i dea pedeapsă. Trișul șarpelului și pasul gândacului, văjăitul vântului, pulberea și crede, să rămână mereu verde, să rămână mereu verde. România, aplauze! Pentru Valentin, așa nu trează să ne apără un poet. Maestre, ești un... dar 40 de ani de muzică. E o capodoperă. Și pentru că era spovedanie cu Turnul Severin, am făcut liceul de chimie industrială acolo și chimia nu este abordată de băieți. Eram doi băieți și vreo 34 de fete. Deci trăiam într-o seră. Nu știam la care floare să mă uit. De atunci am devenit poet fără să scriu versuri, de că mă uitam așa din sprânceană. Bineînțeles că m-am depărtat de chimie și m-am apropiat de chimia cuvântului, poezia, care este automat. Nici o damă nu m-a întrebat, dar care e simbolul coprului. Deci nu m-a ajutat chimia mult. Și să vă zic că mă uitam la Kamasutra și mi-a plăcut dragoste cu năbătăi. Și am zis să ne iubim în toate pozițiile astrale. Să facem dragoste din toate zodiile. Să nu uităm că suntem universali. Să încep și să mă termin cu tine. Să avem ca ascendent trifoiul. Să ne pierdem în fiecare atingere, să mă sărut la margine de vis, să te sărut la începutul, să fim două lumini din același soare, să ne vedem fiecare cu privirea celuilalt, să nu uiți că tu ești eu, să nu uiți că eu sunt tu și să-mi promiți că mă aștepți mereu la capăt de geneză, am să-ți promit să încep cu tine toate poveștile de dragoste. Vă mulțumesc! Domnilor, acum pe 23 ianuarie am avut concert la București și am avut așa un dor extrem de mare de a veni aici, încât l-am lăsat pe Walter să vină. Glumesc, evident. Am vorbit cu el la telefon și mi-a zis, băi, mă duc eu, nicio problemă, du-te. Eu am cântat la București, el aici, pentru că Dana Roșca și-a lansat un volum pe care probabil că l-ați și văzut. Aplaudați-o, Dana este aici. Dana, vreau să vă spun un singur lucru, că i-am citit, el a început, când am ajuns aici, n-am știut că ea scrie. Ea spune acolo la un moment dat că a început să scrie la îndemnul lui Morar și a încurajat-o probabil, dar cred că în ea era un sâmbure de... Eu sunt de vină? Da, așa a scris, așa a scris, deși nu cred că tu nu ești stare de lucrul ăsta, dar glumesc, evident. Bună seara! Și cred că ea are un sâmbure de poet, pentru că i-am citit și eu câteva poezii. Dana, felicitări încă o dată, mă bucur că ai ieșit cu primul volum și mai ales că ți-ai făcut lansarea aici, la Karma, unde, știi, la Karma, da... Inima mea. Da, este inima ta și unde spune la Karma, da, este dragostea. Dragostea, da. Sigur.
O să te rog... Ar fi o nebunie să... Să nu facem. Explicăm dragostea. Sigur. O să te rog să ne spui... Să ne spui cum ai primit volumul ăsta în sufletul tău? Dacă ești mulțumită de ceea ce s-a întâmplat? În primul rând, nu am avut mari așteptări. Am scris cu inima și este sufletul meu tot pe hârtie în acest volum de proză. De ceva timp scriu și poezie și astă seară ți-am scris ceva. Doamne ferește! Din perspectiva iubitei tale. Și am să-ți recit acum. Mamă, Doamne, și am deja emoții. Fii atent de ce spui. Deci ai grijă, nu? Dacă într-o zi mâna ta nu va mai cânta, cântă-mă atunci cu vocea ta. Iar dacă vocea ta nu va mai cânta, cântă-mă atunci, te rog, cu inima. Iar dacă Dumnezeu inima îți va lua, în ceruri ne vom revedea. Și cine știe, poate în altă viață mai există o ultimă speranță. Să-ți fiu cea mai frumoasă dintre flori, iar tu să-mi fii pământul meu de flori. Mulțumesc! Și eu mulțumesc! Mulțumesc, Ana, foarte mult! Mulțumesc foarte mult! Uite, și pentru că ești aici și... mă bucur că ai venit. O să cânt și eu, pentru că n-am apucat să cânt la lansarea ei. Mai ales că a fost vorba despre dorul, despre dor. O să cânt Să mor acum de dorul tău. Mulțumesc. E piesa care mi-aparține. Am scris-o. E o piesă. Ascultați versurile. Nu mai puteam, mă durea genunchiul foarte tare, așa cum am spus, și m-am așezat pe scaun pentru că chiar nu mai puteam. Cred că și-am cântat Să mor... Mai trebuie ce-i în brațe, dacă vreți. Oh, nu. Deci, Să mor acum de dorul tău. Vreau să vă spun că mi-a ieșit piesa asta cel mai bine din toate piesele pe care eu le-am cântat live, Să mor acum de dorul tău. Să vedem ce o să iasă în seara asta. Să vedeți, pentru că am aici câțiva am câțiva fani care mă așteaptă câteva piese de la mine, o să le cânt. Sper că nu plecați acasă, pentru că este Valentine's Day și sper că aveți voie de acasă, nu? După cum știu eu, nu prea cu bărbații în calafat e mai, nu? E ușor, nu? Păi știm. Știm povestea. Dacă știi că mai vii, în care să-ți fiu,
o mie de zile, fără apă și vin, pentru dragostea ta, pentru pasul divin. Și aș putea te-ai întreba să mor acum de dorul tău, de dorul tău, de ochii tăi, de pasul tău, pe umbra mea îți amintești, iubita mea. De mult și spuse acum printr-o gură de mult, și câte minuni aș vrea să mai am împreună cu tine încă o mie de ani. Și aș putea te-ai întreba să mor acum. M-aș topi lângă el, pentru tine iubito, pentru ziua de el. Și lună de-i fi, a zbura către ea, pentru tine iubito, pentru dragostea mea. Și aș putea te-ai întreba să mor acum. Noi suntem extrem de pasionali pentru că suntem latini, avem sângele ăsta în care ne curge, dar iată!
Lola, ame gitano, gitano, maringo, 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 que bano, que bano, que bano, que ba, que ba, que bano, que la li. Atât de neobișnuită, n-am auzit niciodată numele ăsta. Ne-am zis, nu știu, la Botești, a zis domnul preot. Pavarotti. Deci unde este? Senora. Nu pot să cred. Deci nu... Ce au ochii tăi, iubito? Nu e corect. De nas noaptea poezii. Dragostea ce mi-ai trezit-o se îmbracă în versul mii. Ce are trupul tău, femeie, de mi-ar demenește mersul? Iar privirea erați ca scânte îmi aprinde în minte versul. Ce are vocea ta, iubire, de-o resim ca pe-o romanță? Ea-mi dictează neștire ritme despre drag de viață. Ce ai tu și o alta n-are? Ochii, trupul și vocea ta inundată ca o mare,
perso gând in. Deceron pentru Valentin. O fac pe loc, pe ultima oară ca mai bine. O facem pe canapea. De fapt așa l-am și cunoscut și pe el și pe Vali Sterian. Era un concurs la Târgoviște între județe pe vremea aia. Și așa a venit acolo și acolo ne-am cunoscut. Și acolo am cunoscut și pe Vali Sterian, de care m-a legat o prietenie foarte strâns. Iată, și dacă ai ști. Dacă lacrimile tale au curs pe frunzele uscate, dacă visele mele s-au dus spre răsărit, ai rămas în ochii mei, am rămas în gândul tău. Flor de mare, în părul tău de vis, flor de măr, în părul tău amint. Ra-ra-ra-ra, ta-ra-ri-ra-ra-ra, na-ra-ra-ra, ta-ra-ri-ra-ra-ra. Și dacă ai ști câte zile am plâns, câte nopți m-am ascuns, poate m-ai iubi. Și dacă ai ști cum te aștept și acum, deși sunt numai fum, poate m-ai iubi. Na-ra-ra-ra, ra-ra-ri-ra-ra, ra-ra-ri-ra-ra. Și dacă ai ști câte zile am plâns, câte nopți m-am ascuns, poate m-ai iubi. Și dacă ai ști te aștept și acum, deși sunt numai fum, poate m-ai iubi. Na-ra-ra-ra, na-ra-ri-ra-ra-ra, na-ra-ra-ra, na-ra-ri-ra-ra-ra. Vă rog! Și dacă ai ști câte zile am plâns, câte nopți m-am ascuns, poate m-ai iubi. Și dacă ai ști cum te aștept și acum, deși sunt numai fum, poate, poate mă iubi. Mulțumim, s-a donat o sumă de la Ruzaran Valahia. Răzvan Toma donează 500 de lire. Minunat. El ne urmărește, noi salutăm, îl salutăm, da, este în Anglia. Bravo! Bravo, bravo, Răzvan. Ați pus de mine ceva? Părinte, aș vrea să veniți să ne spună dumneavoastră. Da, aplaudați-l. Mulțumim că ați venit alături cu noi. E o bucurie și o onoare. E foarte greu să spun, îmi iertați și emoțiile.
Nu-l cunosc pe Valentin, dar alaltă seară am văzut lucrul ăsta pe Facebook și m-a emoționat. Domnul doctor, știți de ce doctorul și cu preotul au buzunarele lungi și mari? Ca să dăruiască ceva. Ați dăruit la toți oamenii câte ceva ca să se facă bine. Iată și preotul trebuie să dăruiască ceva. M-am gândit că... Nu mi-am făcut părinte decât meserie. Dacă în ceea ce am făcut a ajuns și o picătură din sufletul meu, altceva interes. Așa cum spune inul iubirii, că dragostea nu cade niciodată și fără dragoste nimic nu putem face, ea toate le rabdă, toate le nădăjduiește și ea nu cade deloc. Din puținul meu m-am gândit că pentru Valentin să îi donez salariul meu de preot. Atât la mulțumesc. O să cânt cântecul ăsta pentru domnul Toma, bineînțeles, în Anglia și pentru dumneavoastră, pentru că spune extrem de mult, că dacă este un cântec trist, este un îndemn și ar vrea să-l urmați. Aveți foarte mare grijă. Lasă-ți ochii să privească în voie tot ce mâine s-ar putea să nu mai vezi. Și ascultă ecoul durerii coborând peste noi cu prea multe dovezi. Caută să te bucuri pentru toate, pentru că mâine s-ar putea să nu mai fii. Poate mâine ai să fii în libertate, în libertate, dar pleca între cei vii. Și încearcă să mai crezi și în bine, și încearcă să mai crezi în bunul Dumnezeu. Poate El să nu uite de tine și o clipă să-i pese de sufletul tău. Caută azi să te bucuri pentru toate, pentru că mâine s-ar putea să nu mai fii. Poate mâine ai să fii în libertate, în libertate, dar pleca între cei vii. Și încearcă, dacă poți, să nu mai plângi. Pentru teama ascunsă în noi toți, bucuria din suflet să nu arunci. Mai încearcă să trăiești atât cât mai poți. Caută azi să te bucuri pentru toate, pentru că mâine s-ar putea să nu mai fii. Poate mâine ai să fii în libertate,
către cei vin. Caută azi să te bucuri pentru toate, pentru că mâine s-ar putea să nu mai fi. Poate mâine ai să fii în libertate, în libertate, dar plecat dintre cei vii. Îmi cer scuze dacă v-am întristat, dar este un îndemn, cântecul aparține lui Vali Sterian. Este un cântec de care ar trebui să, mai ales de versuri, ar trebui să ținem seama, pentru că bucuria, exact ceea ce spuneam, bucuria pe care ar trebui să o avem în fiecare zi pentru lucrurile care ni se întâmplă. Și vreau să vă spun un lucru pe care l-am aflat și eu între timp. Nu tot ceea ce ni se întâmplă rău în viața asta, sau considerăm noi că este rău, este într-adevăr rău. Dumnezeu probabil că ne taie anumite căi și ne trimite în alt loc. În momentul în care ni se întâmplă un lucru extrem de urât și de rău, avem impresia că ni s-a întâmplat o dramă. Poate că e o încercare la care ne supune, sau poate că drumul nu era ăla și poate acolo era mai rău decât ne așteptam noi și ne îndreaptă către altă cale. Așa ar trebui să gândim și așa ar trebui să vedem lucrurile. Oricum suntem supuși, așa cum spune și cântecul, permanent momentelor mai puțin frumoase, pe care le considerăm noi, de fapt, mai puțin frumoase. Uitați cum o să facem acum. O să cânt Diminesc cu tine, pe care îl ofer cu mult drag lacrimei. Vă rog să o aplaudați. E cântecul ei de suflet. E un cântec care mi-aparține și mie îmi place foarte mult cântecul ăsta. Este un cântec de dragoste, într-adevăr, de mare dragoste. O să vedeți. Cred că știți. Îl știți dacă m-ați ascultat pe undeva, îl știți. Diminesc cu tine pentru lacrima și pentru ziua asta extraordinară. Și pentru voi, bineînțeles. Peace.
vieți curtine, pline de nevoi. Ai iubit-o, spune, ce mai e cu noi? Pe unde am mai fost? Pe cine am iubit? Ai iubit-o, spune, cam în tinerii. Dor, hai dor, îngerii veghează. Dor, hai dor, când mai ești o trază. Dor, hai dor, poate peste timp. Bang, tere, tere, dară, rânde. Sfârșit, ai iubit-o, spune, ce mult ne-am iubit. Diminesc cu tine, cu dragostea mea. Ai iubit-o, spune, că n-a fost prea rar. Dor, hai dor, îngerii veghează. Dor, hai dor, cât mai ești tu trază. Dor, ești din palma mea. Dor, hai dor, dor, dragostea mea. Dor, hai dor, pot să te alin. Dor, hai dor, poate peste. Ia, te rog să vii și tu, că este la voastră, când am văzut-o pe, net, a cântat și ca aici, când a fost Walter. Îmi place cum cântă, o să o rog să vină. Este transform de albastru, pe vesturile lui Adrian Păunescu, nu știu, pentru lumina din ochii lui Valentin. Pentru ochii tăi albaștri, am să vând mălai la porți, ca să cumpăr albostrele și copii de tot de cai morți. Vreau să-ți pun sub cap albastru, cu senin să ți-l întresc, și cu tristi zvon de munte și cu plând accent ceresc. Ochii tăi sunt ca prăpădul întunericul larg, și când lași pe par un cap de lup prin gard. Eu lucrez cu ce se poate, precum sunt să ți-i păstrez, să le pun suport de lacrimi și durere dulce miez. Dar când dormi, ce faci cu dânsii? Nu cumva îi urci pe un cal și te duci să cureți zara, urm în cerul la seral. Ți-ai înscris în ceruri ochii, ca să-l termin nemerit. Doamne, apără-i privirea ce pe mine m-a trăsnit. Vreau să spun că prin miracol un fior născut furiș i-a făcut atât de albaștri, că-i văd și când sunt închiși. Ca o surse de albastru fac transplant de cer din vânt, să-ți păstrez cum ai privirea, să dureze ochii tăi, să dureze ochii tăi, să dureze ochii tăi. Îmi aparține muzica și versurile. Vă ofer cu mare dragoste pentru ziua de astăzi. Și nu în ultimul rând, soției lui Valentin de acasă. Am văzut-o în poză, este foarte frumoasă. Felicitări! Da. Mm-hmm.
găsit. Parcă ați fi tot una. Cât ești de frumoasă. M-a întrebat și luna. Unde te-am găsit? Parcă ați fi tot una. Și e dacă n-aș putea să mi te dau ei. Și dragostea și Walter mi-a zis lasă că așa zici mereu și pe unde te duci. Nu e chiar așa. Deci aici în Oltenia este pasiune înaltă. Pentru că am cunoscut foarte mulți olteni și aici lucrurile sunt altfel decât în Transilvania, de exemplu, sau în Sud. Pentru că iată de la jote tu și vii.
Și pe toți, iar la neica vreo doi zloți, ia o rublă și doi zloți. Și nu te iubi cu tot, ține-ți neică, rubla ta, ține-ți neică, plata ta. Mie-mi place dragostea, că mă pupă neicuța, seara și dimineața, ofo. Seara și dimineața, mie-mi place dragostea, că mă pupă neicuța, seara și dimineața, ofo. Seara și dimineața, măriță pu, pasaj bura. Pe mine mă mustrălupe, că te pup în toată ziua, și eu nu te văz cu luna. Și eu nu te văz cu luna. Pe mine mă mustrălupe, că te pup în toată ziua, și eu nu te văz cu luna. Și eu nu te văz cu luna. Pe mine mă strălumea, că te pup în toată ziua, și eu nu te văz cu luna, mâncați-a necuța cura, cura și căutătura, cura și căutătura. Pe mine mă pup strălume, că te pup în toată ziua, și eu nu te văz cu luna. Mâncați iar, neicuța, gura. Bun-i vinul, Gheorghe Giuliu, da-di-da-di-da. Da-di-da-di-da. Cule-s toamna pe târzău, da-di-da-di-da. Cule-s toamna pe târzău, da-di-da-di-da. Bune-i vinul, mult îmi place, da-di-da-di-da. Bune-i vinul, mult îmi place, da-di-da-di-da. Nu știu vie ce i-o-i face, da-di-da-di-da. Nu știu vie ce i-o-i face, da-di-da-di-da. Oi călcau cu piciorul, da-di-da-di-da. Oi călcau cu piciorul, da-di-da-di-da. Oi bea vinul pulciorul, da-di-da-di-da. Oi bea vinul pulciorul, da-di-da-di-da. Vinișor de poamă rară, da-di-da-di-da. Vinișor de poamă rară, da-di-da-di-da. Urcă la cap fără discară, da-di-da-di-da. Urcă la cap fără discară, da-di-da-di-da. Sacrificăm pentru copiii noștri. Și spune Spiridon Popescu, știți poezia, Doamne, dacă mi-ești prieten, cum te lauzi la toți sfinții, tăi înscris poruncă morții să-mi ia calul, nu părinți. Doamne, dacă mi-ești prieten, n-asculta de toți urlii, tăi înscris poruncă morții să-mi ia calul, nu copiii. Doamne, dacă mi-ești prieten, nu mai oftă viursita, tăi înscris poruncă morții să-mi ia calul, nu iubita.
Doamne, dacă mi-ești prieten cu susțin gura mare, nu ai stocul în cerneală și înainte de culcare dă-i înscris poruncă morții când și-o ascuți pumnalul să nu-mi fică, Doamne, mine și să lasă în viață calma. Vă mulțumim! Pentru tot! Eram la cala, sărbătorind se știe, un an de librărie. Îmi dori să fie un țar cu bucurie, să vă iubiți mereu, ca așa vrea Dumnezeu. Să vă iubiți mereu, așa vrea Dumnezeu. La calma, da, este dragostea, încearcă să-i zâmbesc, că noi să ne iubesc. Și sună pe la trei, dacă vrei, să-ți cântăm ceva, da, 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 aici la Carma, da, da, da. Și chiar dacă nu vrei, noi tot cântăm la trei, aici la Carma, da, de dragostea. La Carma, da, este dragostea, încearcă să-i zâmbesc, noi să ne iubesc. La calma, da, este dragostea, să vă iubiți mereu, așa vrea Dumnezeu. Haideți cu mine! Mi-am dorit să fie mereu cu bucurie. Mi-am dorit să fie un țar cu bucurie, să vă iubiți mereu, că-și-a vrea Dumnezeu. Haideți cu mine! La Carma, da, este dragostea, ceapă să-i zâmbă, că noi să ne iubesc. Să vă iubiți mereu, și-am dat un mes. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, Carmen, da? Da, da, da. Sorina, lacrima. Ne-am dorit să fie un țar cu bucurie. Ne-am dorit să fie ceva peste o mie, să vă iubiți mereu, așa vrea Dumnezeu. La Carma, da, este dragostea, să vă iubiți mereu, așa vrea Dumnezeu. Vă rog! Să o iubiți mereu, că așa vrea Dumnezeu. La Carma, da,
Necita. Să o iubiți mereu. Așa vreau Dumnezeu. O, Doamne, larg armada. E sorina ta. Să o iubiți mereu. Așa vreau Dumnezeu. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Ia, hei. Să o iubiți mereu, așa vrea Dumnezeu. La carmada este dragostea. Să o iubiți mereu, așa vrea Dumnezeu. La carmada este dragostea. Încearcă să-i zâmbești, pe noi să ne iubești. La carmada este dragostea. Să vă iubiți mereu. O banum de ni de mi, ca așa vrea Dumnezeu. La carmada este dragostea, încearcă să-i zâmbești, pe noi să ne iubești. La carmada este dragostea. Să vă iubiți mereu, așa vrea Dumnezeu. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. La carmada Iuliana mea. Să vă iubiți mereu, așa vrea Dumnezeu. Când eram fecior la mama, ei, ce ploaie și ce vânt, dam și eu prin fete iama, fiindcă plouă pe pământ. Bună seara, stimați spectatori și toți spectatori, sunt Adrian Pumus. Mulțumim, mame frumos! Yes, hai, gata! Mulțumim, Karma, mulțumim, Mariana! Dragă oblonul, hai, ce vreme a fost! Valentin, te iubim! Dacă m-au plăcut bufonii, să poftiți! Și mine seara! Și mine seara! Tenora! Doamnelor și domnilor, piesa de încheiere pe care o cântăm pentru Valentin și pentru familia lui, vă rog să aplaudați, e ultima piesă. Domnule doctor, să vă trăiască băiatul, sper să-l revedem și o să-l revedem cu siguranță la Karma. Când ne naștem ni se spune, e aici cu noi. Da? Da. Timpul trece, nu mai vezi. Ia-ți norocul dur în lume. Timpul trece, nu mai vezi. Și când dorul t-o întâlni, timpul trece, nu mai vezi. Ia seama, nu-l ocoli. Timpul trece, nu mai vezi. Vă rog să aveți o viață frumoasă. Vă rog să aveți grijă de voi.
să aveți soarele în casă și să vă amintiți de noi. Vă rog să aveți o viață frumoasă, vă rog să aveți grijă de voi. Să aveți soarele în casă și să vă amintiți de noi. Când prieteni vii să te fac, timpul trece, nu-l mai vezi. Nu-i lăsa să aștepte în stradă, timpul trece, nu-l mai vezi. Când părinții tăi te cheamă, timpul trece, nu-l mai vezi. Te iubesc, asta înseamnă, timpul trece, nu-l mai vezi. Vă rog să aveți o viață frumoasă, vă rog să aveți grijă de voi. Să aveți soarele în casă și să vă amintiți de noi. Vă rog să aveți o viață frumoasă, vă rog să aveți grijă de voi. Să aveți soarele în casă și să vă amintiți de noi. De-ți-e teamă să te bucuri, timpul trece, nu-l mai vezi. Timpul trece, nu-l mai vezi. Hotărăște-te odată, timpul trece, nu-l mai vezi. Vă rog să aveți o viață frumoasă, vă rog să aveți grijă de voi. Să aveți soarele în casă și să vă amintiți de noi. Vă rog să aveți o viață frumoasă, vă rog să aveți grijă de voi. Să puneți vinul pe masă și să vă amintiți de noi. Să aveți soarele în casă. Să vă frumoasă, vă rog să aveți grijă de voi. Să aveți soarele în casă și să vă amintiți de noi. Vă rog să aveți o viață frumoasă, vă rog să aveți grijă de voi. Să puneți vinul pe masă și să vă amintiți de noi. Să aveți soarele în casă și să vă amintiți. Să vă amintiți. De Teo. Să vă amintiți. De Carmencita, aplaudați. De Sorinica noastră, de, bineînțeles, de Lacrima, da? De Teo Moran, doamnelor și domnilor, și bineînțeles Mariana David, care e prima oară aici. Vă rog să aveți o viață frumoasă, vă rog să aveți grijă de voi, să aveți soarele în casă și să vă amintiți de noi. Vă rog să aveți o viață frumoasă, vă rog să aveți grijă de voi. Să puneți vinul pe masă și să vă amintiți de noi. Să aveți soarele în casă și să vă amintiți doar de mă mulțumesc încă o dată. Bucurați-vă de primăvară, la mulți ani încă o dată tuturor femeilor. Sunteți minunate. Minunată e Karma. Mulțumim, Karma. Să fiți sănătoase și să duceți mai departe lucrurile. Bucurie să aveți. Împreună suntem Karma. Mulțumim mult de tot. Mulțumim pentru că ați donat. Mulțumim pentru că ați venit. Mulțumim pentru că v-ați gândit. Mulțumim pentru că suntem prieteni. Vă așteptăm oricând. O să ne vedem, o să ne auzim pe Facebook cumva. Mulțumim, maestre. Și dacă e așa, este așa cum ați spus, atunci mi s-a făcut pilă de găină. De atunci ați cântat. Asta înseamnă că... Am căutat și n-am găsit pe cineva mai potrivit să-mi fie aproape. Da sau nu, să fim aproape, să fim aproape, să fim aproape și să ne iubim. Haideți cu mine. Să fim aproape, oh, să fim aproape, să fim aproape și să ne iubim. Descoperați ce zi, că doar pe tine te pot iubi. Eu cred în tine și în noi.
Să fim aproape, să fim aproape, să fim aproape și să ne iubim. Să fim aproape, oh, să fim aproape, să fim aproape și să ne iubim. Mai cred că timp s-a oprit atunci când noi ne-am întâlnit, iar tu ai plâns. Nu mi-a fost greu și îndrăgostiți vom fi mereu. Hai de scurte. Să fim aproape, să fim aproape, să fim aproape și să ne iubim. Să fim aproape, oh, să fim aproape, să fim aproape și să ne iubim. Să fim aproape, oh, să fim aproape, să fim aproape și să ne iubim. Să fim aproape, să fim aproape, să fim aproape, și să ne iubim. Să vă mulțumesc încă o dată. Și eu. S-a fost bucurie. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc, Radu Ghitulescu. Aplaudați-l pe Radu. Merită. Mulțumim, domnule doctor Calcănic. Mulțumim foarte mult. Mulțumim, Angela, ai venit de la București. Mulțumim încă o dată, este absolut minunat. Mulțumim și vouă că ați făcut atâta deplasare. Sunteți minunați toți. Mulțumim ca la fapt. Mulțumim și noi. Să fiți fericiți. Mulțumim, frunze, te voi pierde într-o zi. Ai răbdare cu mine și din viața ta nici când nu mă goni. Ți-am întristat uneori chipul drag și poate-ai plâns nopții întregi până-n sol. Îmi pare rău, jur că voi încerca să-ți însorez în sfârșit inima. Te rog, ai răbdare cu mine și crede-mă, crede-mă, crede-mă că te iubesc, te rog. Ai încredere în mine, când fără să vreau, totuși inima ți-o mâlnesc. Încerc să fiu om întreg și voi fi altfel. Doar un lucru înțeleg, te voi pierde într-o zi, te rog, ai răbdare cu mine. Și din viața ta nici când nu mă goni. Seara frumoasă! Super!